Bună ziua, dragi telespectatori, și bine ne-am regăsit la Drumul Spiritual. Sunt Codrus Burdujean și astăzi am plăcerea să mă revăd în studio cu Părintele Maxim Vlad. Doamne ajută, Părinte! Bine v-am regăsit! Astăzi, în calendarul ortodox, este cinstit Sfântul Ciprian. Părinte, ce trebuie să știe credincioșii despre acest important sfânt al bisericii noastre și cu ce este asociat istoria acestui sfânt? Sfântul Ierarh Ciprian este unul dintre sfinții cei mai cunoscuți și mai iubiți de creștinii practicanți ai Bisericii Ortodoxe, deoarece acesta, în perioada rătăcirilor sale păgâne, s-a ocupat cu vrăjitoria. Este un sfânt care ajută prin mijlocirile sale pe toți cei care încearcă să rezolve problemele cu care se confruntă, cauzate fiind de practici vrăjitorești sau de alte forme ale magiei de care sunt asaltați sub diverse forme. Sfântul Ciprian a trăit de altfel într-o perioadă cunoscută ca fiind plină de manifestări păgâne și de practici vrăjitorești în timpul împăratului Deciu, deci la sfârșitul secolului III, deci jumătatea secolului III, începutul secolului IV. El era originar din Antiohia Siriei și preocuparea sa principală era filozofia, deci era un iubitor al științelor filozofice, dar în același timp îmbina aceste preocupări intelectuale cu superstiția și cu magia, ajungând de altfel, prin îmbrățișarea și urmarea sau inițierea, de fapt, în anumite rituri magice, ajunsese deja la un anumit nivel de cunoaștere în arta magiei, fapt ce l-a descoperit concetățenilor ca o persoană la care se putea apela atunci când aveai nevoie să-ți rezolvi problemele urgente, problemele imediate legate de sănătate, de bani, de dragoste și așa mai departe. El ajunsese la o anumită notorietate, se bucura de încrederea concetățenilor și începuse deja să fie frecventat de foarte multă lume care îi solicitau ajutorul pe baza magiei. Părinte, chiar și discutând despre magie, ne dăm seama că și în acest domeniu este nevoie de o inițiere, nu? Mă gândesc acum la cei care spun că se roagă acasă și nu au nevoie de biserică. Deci, iată, inclusiv în aceste practici oculte se urmează un fir inițiatic. Și Sfântul Ciprian ajunsese la performanțe, în ghilimele, deosebite, nu? Puterile sale erau uluitoare. Așa, după cum ne descoperă viața sa, el a intrat în relație cu un admirator al unei tinere pe nume Justina, care era creștină. Acesta a dorit să-i cucerească inima, dar nu a reușit pe căi firești, ortodoxe și atunci a apelat la puterea vrăjilor, la puterea magiei, cerându-i lui Ciprian ajutorul. Acesta a invocat demonii care l-au sfătuit ce tip de magie să practice, sfătuindu-l la rândul său pe pretendentul la inima Justinei să stropească cu apa aceea descântată casa Justinei și atunci aceasta, în inima acesteia se va trezi fiorul dragostei către persoana respectivă. Evident că așa s-au întâmplat lucrurile.
pretendentul la inima Justinei a stropit cu apa descântată, cu apa magică, și aceasta, în timpul rugăciunii, târziu, a simțit o forță care a aprins în ea pasiunea și a adus în minte chipul tânărului, dar această pasiune și fierbințeala a trupului care o cuprinsese a fost stinsă cu ajutorul rugăciunii, fapt care l-a deranjat foarte mult pe demon și în același timp și pe Ciprian, vrăjitorul, care nu își putea explica cum de farmecele lui sunt ineficiente. După ce a mai sondat terenul, demonii au mărturisit că sunt neputincioși datorită faptului că Justina se însemnează cu semnul crucii și că în casa ei există o putere care nu le dă voie să îi acapareze mintea și trupul acesteia. Evident, până la urmă, Ciprian s-a dus, diavolul, ca să nu se facă de rușine, a încercat să-l păcălească la rândul lui pe pretendentul Justinei și i s-a arătat acestuia sub forma fecioarei. Numai că atunci când pretendentul i-a pronunțat numele și a spus: "O, Justina, mă bucur că te văd aici", în momentul acela însăși pronunțarea numelui Justinei a risipit magia și diavolul s-a făcut nevăzut. Vrăjitorul Ciprian, până la urmă, a mers el însuși în persoană, s-a transformat în pasăre, s-a transformat a luat chip de femeie, a încercat să o amăgească pe Justina, dar datorită rugăciunilor acestea, toate eforturile lui au suportat un eșec teribil. Atunci, iritat, acesta a lovit comunitatea și animalele cu boli, provocându-le daune și pagube materiale, suferințe fizice, iar pe Justina a lovit-o cu o boală destul de gravă, încât aceasta a căzuse la pat și din acest motiv comunitatea întreagă, care începuse să afle că din cauza Justinei ei pătimește la modul acesta, a început să se revolte împotriva Fecioarei. I-a rugat să aibă puțină răbdare și cu ajutorul lui Dumnezeu a risipit toată lucrarea celui rău, astfel încât puterea lui Ciprian a fost făcută de rușine și foarte mulți dintre cei care asistaseră la acest fenomen au început să se convertească la creștinism, convertire care a culminat cu întoarcerea lui Ciprian la creștinism, cu botezul lui, și apoi a primit treptele ierarhiei, treptele preoției, ajungând chiar episcop și încununându-și viața cu martiriu pentru Hristos, pentru că diavolul a încercat să se răzbune pe acesta și i-a pornit la rândul lui pe păgânii din ținut împotriva lui Ciprian. Cam aceasta este pe scurt viața acestui vrăjitor care a ajuns episcop al Bisericii lui Hristos. Și atunci, dar și astăzi, farmecele au putere. Există demoni care pot îngenunchea, nu? Oameni care se consideră credincioși, se consideră ei. Dar și atunci și astăzi există duhovnici a căror putere, nu? Pot alunga demonii și lucrările acestora. Sigur, demonii în realitate nu au
putere asupra celor care sunt uniți cu Hristos. Știi, iată, învățăm acest lucru exact din povestea Justinei, nu? Deci aceste Ei au putere asupra celor care nu au nicio legătură cu Hristos sau a celor care au o legătură intermitentă sau superficială cu persoana Mântuitorului, astfel încât aceștia își dezactivează prin faptul că nu se mai acordează sau racordează, mai bine spus, la sursa harului care este Mântuitorul Iisus Hristos, aceștia rămân fără harul lui Dumnezeu, rămân fără scutul care îi protejează și atunci devin ținte predilecte ale lucrării demonice. Diavolul oricum atacă, oricum caută fisuri în sistemul nostru de apărare, în sistemul nostru spiritual. Dar cu atât mai mult se întâmplă când acesta este și direcționat sau obligat prin anumite ritualuri și anumite înțelegeri, da? Între vrăjitor sau între persoana care vine la vrăjitor și diavol, diavolul este obligat să îndeplinească o anumită sarcină care îi se dă și atacă pe omul și pe creștinul care este vulnerabil și care este descoperit din partea harului. Există o parte mai periculoasă și una mai inofensivă a magiei. A fost o perioadă în viața mea în care am fost și eu interesat de cercetarea ocultismului până când am aflat cât de periculoasă este inclusiv studierea acestor lucrări. Nu există o parte nesemnificativă și una mai importantă în ceea ce privește magia. Nu există magie albă și magie neagră. Magia este una și aceeași, chiar dacă ea se prezintă în haine diferite sau în ambalaj diferit. De aceea, studiul fenomenului vrăjitoresc sau accesarea anumitor practici care par la început inofensive pot să-l vulnerabilizeze pe cel care practică aceste lucruri și să-l predispună la lucrări și la atacuri din partea demonilor. Tocmai din acest motiv este bine ca cei care sunt tentați să se aplece asupra acestui studiu să aibă un fundament teologic și creștin foarte solid. Din nefericire, magia este la modă. Vrăjitoarele țin prima pagină a ziarelor, vrăjitoarele sunt consultate sau... Aproape că nu există publicație care să nu aibă și o rubrică de horoscop. Da, tot persoanele care practică magia sunt consultate cu privire la viitorul statut al unor personalități publice, li se cere părerea, a început să renască deja o formă de neopăgânism. O formă de neopăgânism în care un rol important începe să-l joace ursitoarele. Am observat la botezul creștin, la masa de după botez, la cumetrie, că sunt deja aduse de la teatru ursitoarele, care evident e o manifestare, să zicem, artistică, dar toate aceste manifestări au un substrat mitic, un substrat religios, păgân, care alimentează un anumit tip de raportare superstițioasă a poporului nostru la realitate. Și atunci avem de-a face în timp după aceea cu manifestări pline de superstiții și cu o percepție deformată asupra realității pe care mulți dintre creștini încep să o aibă. Părinte, vă voi pune o întrebare foarte grea. Cum trebuie să tratăm acei preoți care deschid cartea și care recurg la astfel de mijloace oculte? Acei preoți care se ocupă cu și rog telespectatorii să fie foarte atenți pentru că auzim des de astfel de situații. Cu astfel de lucruri, nu lucrează în via lui Hristos, nu lucrează pentru Hristos,
ce lucrează pentru bani sau pentru anumite beneficii și ei folosesc în mod ocult textele bisericii, textele Scripturii și alte rugăciuni din cărțile de cult, cărora le oferă o interpretare nouă, le reinterpretează practic în direcția dorită de aceștia pentru a manipula mintea celor creduli și naivi. Acest tip de vrăjitorie sau de ghicitorie este mai mult o impostură inițial, dar în timp apetența către acest tip de practici poate să îl așeze pe preot în sfera ocultismului, ezoterismului și să-l predispună la lucrări demonice. Bun, tocmai din această cauză este bine ca cei care au de astfel de situații, nu, să reclame la forurile superioare ale bisericii și astfel de oameni care înjosesc haina preoțească să-și găsească altă misiune, în niciun caz cea pe care practic, orice inițiativă a mirenilor sau a preoților în această direcție, a conlucrării cu magia, cu incantațiile, cu forme diverse de manifestări vrăjitorești, transmit semnale către duhurile căzute care și-au locuința în văzduh, așa cum spune Apostolul Pavel, prin care aceștia spun duhurilor necurate că sunt predispuși sau sunt dispuși să colaboreze cu ele sau să intre sub influența lor dominantă. Am vrut să punctez acest aspect în această zi dedicată Sfântului Ciprian, tocmai pentru a sublinia pericolul acestor fenomene oculte și în același timp pentru a termina odată cu acești exroci, nu? Care murdăresc și aruncă cu noroi asupra bisericii. Vreau să mai punctez un aspect. Vrăjitoria este foarte reală. Este foarte reală pentru că tot atât de real este și demonul sau tot atât de real sunt și demonii care stau în spatele activităților vrăjitorești. Sunt foarte multe persoane care au îmbrățișat un fel de sofism sau se exprimă sofistic la modul: dacă eu nu cred în vrăji, ele ori nu există, ori nu mă pot afecta. E ca și cum ai spune: dacă eu nu cred în Dumnezeu, acesta nu există în mod obiectiv. Ori nu este așa. Noi nu credem în vrăji, noi credem în existența lui Dumnezeu și în existența îngerilor rebeli, îngerilor căzuți, care au ales să se situeze în antiteză cu Dumnezeu. De aceea vrăjitoria este foarte, foarte reală. Bun. Dragi telespectatori, vă mulțumesc pentru atenție. Am avut plăcerea să l-am alături de mine astăzi pe Părintele Maxim Vlad, doctor în teologie și un îndrăgit profesor la Universitatea Ovidius, la Facultatea de Teologie. Părinte, vă așteptăm cu drag în celelalte emisiuni. Sperăm că telespectatorii au reținut ceea ce este important. Vrăjile sunt foarte periculoase, atât pentru trup cât și pentru spirit, și acei preoți care pretind bani sau care practică astfel de mijloace nu au ce căuta în sânul bisericii. Vă mulțumesc pentru atenție, o după amiază plăcută, la revedere!